Aveți un anunț despre vânzare de mărfuri, imobil, motocicletă, automobil și altele. Sau oferiți servicii publice și ești un bun specialist în domeniul tău, dar puțini oameni știu despre dumneavoastră și vă citesc anunțurile. Din asta ai puțin de vândut și venituri mici la moment. Ești disperat? Nu știi ce să faci și la cine să te adresezi? Noi vom veni în ajutorul tău, contactați-ne și vă vom crea prezentare video promoțională, slideshow sau video de înaltă calitate 4K rezoluție, pentru rețelele sociale ori pentru arhiva personală. Oh. Abonați-vă la canalul nostru și vom deveni cei mai buni prieteni.